În tot pământul s-a răspândit vestirea ta, că acela a primit cuvântul tău, prin care cu dumnezeiască cuvință ai învățat. Firea celor în ființă ai lămurit și ai pus rânduială în obiceiurile oamenilor. Părinte cuvioasă, preoție împărătească, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Veniți, popoare, să cântăm cântare lui Hristos Dumnezeu, celui ce a despărțit marea și a povățuit pe poporul pe care l-a scos din robia egiptenilor, că s-a prea slăvit. Sfinte Vasile, glăsuitorule de Dumnezeu, vină în ajutorul celor ce vor să înceapă a cânta laudele tale. Ci tu, părinte, îngăduitor fiind, ca un părinte, ne dai har din belșug. Săltarea cea pătimașă a tiraniei trupului a înfrânat cu dragostea de înțelepciune. Pentru aceasta, locuiești într-o împărățiile cele nestricăcioase, Sfinte Părinte Vasile. Umblând pe calea cea aspră a faptelor bune, ai ajuns la cerescul podiș, cel neted și liniștit, și pildă tuturor te-ai arătat, mare ierarhie Vasile. Patimele sufletului împreună cu ale trupului le-ai tăiat, Părinte Vasile, cu folos, cu sabia Duhului, iar pe tine jertfă te-ai adus Stăpânului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cinstire Maicii Domnului. Amin.